Hello, hello! Bună ziua tuturor! Noi astăzi mergem să facem o plimbare cu caiacul pe râul Lese. Rămâneți alături de noi în această aventură. Am ajuns la destinație, dar vedeți, este foarte aglomerat și stăm în coloană. După ce am ajuns la casa de bilete și am luat biletul pe care l-am rezervat în prealabil, mi s-au dat niște găleți în care am pus ce luăm cu noi în caiac. Noi am ales traseul de 12 km, iar pentru asta trebuie să stăm pe rândul acesta. Acest traseu este de 21 de km. A venit autocarul care ne va transporta la locul de unde vom lua caiacul. După aproximativ 20 de minute de mers cu autocarul, am ajuns la locul de unde vom lua caiac. Am predat biletul la căsuța aceea și ne-au dat aceste bilete. Acum ne îndreptăm spre locul de preluare a caiacului. Am ajuns aici de unde am luat padelele, iar acum ne îndreptăm spre locul de preluare al caiacului. Apa nu este adâncă deloc.
De-a lungul traseului sunt locuri special amenajate unde puteți opri. De exemplu, aici sunt toalete. Dacă vreți, puteți să veniți cu animăluțele de companie, căței. Peisajul este foarte frumos. Pe traseu am găsit și un castel. Uitați ce am găsit pe traseu, foarte, foarte multe gâște. Și aici castelul. Castelul pe lângă care trecem se numește Castelul Walzan, sper să pronunț corect, care se află în orașul Dinant, din Valonia, Belgia. Castelul se află pe malul drept al râului Lexe. Am ajuns la o mică cascadă unde e o grămădeală cam mare, sper să vedem. Pentru că pe o porțiune din traseu apa este foarte mică, unul din noi a trebuit să dea jos. Here we go. Am ajuns la o altă mică cascadă.
După ce am predat caiacul, padelele și găleata, aici sunt locuri special amenajate unde ne putem schimba, face duș, merge la toaletă. Iar sus, terasă. În prețul biletului este inclusă și o băutură răcoritoare. De aici puteți achiziționa pozele, căci pe parcursul traseului este un punct în care s-au făcut poze.